Остава ще да не ми вейки, пъвейки, пъвей пилав. Ефективно интересува за съобежнит. Аз не съм се да обежниш ко тото. Мока. Тото и мока е фал май мока. Стем ла меците и ла мафиоци. Băi, fiți atenți aici. Deci am un subiect de care s-a tras de mine să-l fac. N-am studiat că mi se pare penibil subiectul. Bă, sunt ăștia, mă, știți, se întâmplă mafioții și amețite tatuați. O terminat cu treaba până casă, cu astea, o curățire și cu ce mai fac ei până casă cu azi și s-au început să tatueze, mă, toți, înțelegi, în casă, ești mecherie. Și ei se tatuează și fără noi, mă, fără direcție, de-am boulea, cum faceți orice. Toți mafioții, tatuați, bă, fie întâi. Există două categorii de ăștia care eu consider că e ok să tatueze. Mă, o să arăt o statuație acum, toți dezbrăcați. Fie, bă, sunt smărdui. Când ai fost la pârnaie, ca așa, cred că... Da. Și ai... Și smar... Nu știu dacă ești smărdui dacă n-ai fost la pârnaie, nu prea îmi dau seama eu așa, adică măcar reținut să fi fost, înțelegi? Ăia șmecherii, șmecherii, ăsta nu neapărat. Hai să zicem că nu neapărat. Bă, smărdui adevărați. Ăia datat. Deci tatuation. Și ăia tot se tatuează mișto. De ce? Că se tatuează pe adevăr, ea nu se uită ca femeile la alți bărbați cu ce s-au tatuat și se tatuează și ei cu ce s-au tatuat. Numai femeile fac asta. Femeile se uită la alți bărbați și se gândesc cu ce s-au tatuat ei. Femei, fetele, între ele. Să vopsesc alte fete, să pensează ca alte fete, să îmbracă ca alte fete și fătălăii se tatuează ca alți băieți. Cum ar veni? Să fătălăi, fete. De-aia, nu există să te tatuezi ca altcineva. Ești retardat? Cum adică te tatuezi ca pe... Care e ideea cu tatuajul? Tatuajul e ceva pe care îl pui permanent pe piele. 99% e greșit. Și cretin! Îl pui pe piele și îți rămâne cum ar veni pe viață. Nu? Deci tu dacă îți pui pe viață ceva pe tine care e pe altul, înseamnă că ești imbecil. Nu există. Așadar, sunt smardoi care se tatuează pe trup. Pe adevăr, frumos, pe experiență de viață, pe coroasoneală, pe zilele din pârnaie, pe aia care așa... Eu ador tatuajele, ador, jur. Mi se par the shit, efectiv. Bă, tatuajele pe vechi cu inima frântă și cu numele ei, bă, băiatule. Sau cu inima cu săgeată și cu numele la femeie, bă, băiete. Bă, ăla-i tatuaj, bă, băiete. Ăla-i tatuaj de bărbat. Pac, inima frântă, hap săgeata, hap numele la femeie. Nu toate plăpândismele. Ăștia acum, bă, băiatule, toți mafioții statuează cu texte. 3-4 versete din Biblie. Ce-am spus, mă? Ce-i, mă, cu ala? Sirena, bravo, uite că mi s-a șoptit din spatele camerei. Bă, băiatule, sirena, tat. Sirena, bă, băiatule, pe gâmbeu, pe braț, pe frumos, cu numele ei. Sirena, care mi-a furat minte, Năluca, care mi-a, bă, asta înseamnă tatuaj de bărbat. Nu toate tâmpenile alea vă faceți toți... Bă, niște de-astea, bă, niște... Scriu pe aici, strofe întregi de text, ce-ați pățit, mă? Citiți, dracu, cărți, lăsați-ne cu... Dracu, scrieți cărți întregi pe spate, pe față, cine le citește, babau, pe spate, cine citește, de ce ți-ai scris pe spate? De ce ți-ai scris nebunule pe spate 17 verset, cine citește? Cine te dezbraci, mergi în pielea goală, ți-ai tăiat spatele de la cămașă și mergi sau cum? Le-am făcut pentru mine, pentru că este ca un simbol care mă ajută pe... Nu, ești un fătălău. Ești o fată, femeie. Și efectiv ești un fătrău. Așadar, să împart între smardoi, smardoi, care se tatuează oricum șmecher, și artiști. Atât. Restul, toți fătălăii care se tatuează sunt fete. Restul. Deci sunt două categorii. Artiștii. Și în România există un salon din ăsta de tatuaje, sau nu știu dacă sunt salonul sau așa, machina electrică, ăla e, pe care am întrebat pe... Am doi, am un cuplu, Adrian și Oana, care sunt, pe bune, care sunt tatuați. Eu cred că cel mai artistico-plastic din România, superb, superbisim. Superbisim, superbisim, real, adică s-a terminat cu tatuajele lui. Și ei și-au făcut tatuajele acolo, înțeleg că și ei se tatuează și ei pe ei, mă rog, este ceva, un spectacol, ceva, nu știu, dacă e, puneți aici adresele lor de mail, să se uite oamenii la tatuajele lor, dacă e, că ei, sau puneți machina ele și îi căutați, că sunt, cred că sunt expuși acolo, e, nu. Oamenii au o poveste pe tot corpul, și el și ea, și, nu, asta înseamnă artist tatuat.
membru de gașcă șmecheră de harleiști tatuați cu simbolurile găștii și etc. Bă, băiatule, asta înseamnă într-adevăr să te tatuezi, să știi ce e cu tatuaj. Nu toți marțafă, bă, măscăricilor, bă, voi sunteți niște tâmpiți, bă, ăștia toți tatuați după unii după alții și au făcut toți aripi de îngeri pe spate, ce ați pățit? Îngerilor nebunilor. Vezi că mănânci sarmare de la Măta și Starts for Life tupacilor. Vezi că ai oala de la Măta în frigider și tu ești pe forță. Ce forță? Ce forță ai tu când mergi la Măta? Hă? Că mănânci o săptămână, nu ăla de ciorbă, ții porție, bam, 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 și Starts for Life și... Ce mă, tu ești tupac? Hm? De ce-ți, bă, rapperilor închipuiți? Toți sunt tatuați, îl văd pe ăștia pe afară și se tatuează și ei. Cum a fost obsesia cu Beckham. Cu toți fotbaliștii care, bă, băiatule, problema e când te faci fotbalist, ăștia rateui, ratați, vorbiți de ratați. Ce e că acum, Sergio Ramos e ratat și ăștia care sunt tatuați, nu, dar nu sunt foarte dotați psihic. N-au putins lumea la școală. Și atunci majoritatea sunt, deci ca performanță, eu n-am nimic, performanța e pe locul întâi. Dar să te preocupe tatuajele și freza mai mult decât sportul e o problemă. Când ești, e suficient. A apărut marele serial, că vreau să lămurim aici cu Beckhamiada. Că și la noi toți au început să se tatueze de aici, să tatuezi pe tot corpul ei, cu tot, am povestea vieții mele pe corp. Vezi că n-ai trăit nimic. Care povestea vieții? Unde, unde? Povestea vieții de unde? Că n-ai făcut nimic toată viața ta. Viața ta e zero barat. Ce, gata? Gata, ai terminat cu viața, cu tot și ai început tatuarea pe corp. Că și Beckham e făcut așa. Păi Beckham, ca să știți voi, așa, nu contează că e Beckham. Da? El s-a tatuat după ăla din Prison Break, care vă informează Dănuța astăzi, ca să știți că lui îi plac băieții tatuați. Ăla după care vă tatuați voi smardoii, mafioții, îi place la băieți, îi place de băieții tatuați lui. Știți? El e un băiat tatuat care îi place de băieți. În realitate, el e băiat care îi place de băieți tatuați, smardoilor, care ați copiat după Beckham, care l-a copiat pe la din Prison Break, ca să știți de unde este asta cu mâinile tatuate. Luați-vă drept cu două mâneci de la Cărturești, ca o mâneci din alea cu tatuaje pe ele, tu le puneți pe sub tricou, dacă e. Știți că vă mai ia și 2, 3, 4, 5, 7 ani să terminați tatuajele. Toți tâmpiții, fătălăi, fătălăi care se tatuează cu alea în cuplu. Bă, amețitele și mafioții care se tatuează în cuplu. Începe un mesaj pe mâna lui, se termină pe mâna ei până se termină generația. După aia să termină mesajul pe mâna al cuiva sau care e ideea. Că după aia stați cu lasul să te... Bă, dacă te-ai tatuat, nebunule, mafiot, dacă te-ai tatuat, te-ai tatuat cu numele lui proastă aia, nu contează, cu un text, cu o inimă, jumătate inimă, corazon. Și te-ai tatuat, da? Rămâi nebunule tatuat. Păi n-a zis, mă, că e povestea vieții? Păi povestea vieții sunt și alea 17 nume pe care le vezi tatuat. Stăia numele ăla, a pus-o alta, a venit alta, într-un an, în an, e tatuat alt nume. Îl șterge cu lasul, să chinui, cop, în păpușoi. Pune-l, lasă nebunule, păi dar noi tatuajele nu sunt despre viața ta? Povestea vieții tale e de smardoi, nu? Păi lasă-o acolo și pe Filoftea și pe Gica, să știi că există mulți smardoi care au tatuat aici frumos aia care era cu ei când eram pârnai, când a ieșit să opera, nu ai mai convenit de aia, s-a pus cu alta. Aia e acolo pe braț? Care vă tatuați capetele de la familie, că ați văzut la velea. Copiat numai femeile. Le știți pe alea care s-au tatuat, băi, în chirilică, nu contează, nu trebuie nimica, ele s-au tatuat pe tot spatele, ca Angelina Jolie. Ce aveți, nebunelor, nebunelor, ianelor, Angelii Joliilor. V-ați tatuat ca aia, gândiți aia, stai mă un pic să citim ce a scris acolo, că poate nu-i despre, poate știi, poate scrie că nu știu, ce mișto e cu heroină. Ți-ai tatuat și tu, e în chirilică, nu contează, e în chineză. Toate imbecilele, fluturi. Fluturi? Sunt fluturile sau... Iana s-a tatuat, Pac s-a tatuat și ea. Believe. Believe? Blessed? Unde? Militar la etajul 1? Nu ești blessed. Ești militar la etajul 1, garsonieră, Ghena e pe scara blocului. You're not blessed. Nu, believe în ce? Believe că ce că te-o să te muți lângă Ghena? E ușa de apartamentul tău lângă Ghena de unui. Believe? În ce? Believe. Serendipity. Serendipity. Păi unde? Piripiti unde? Că ești în drumul taberei. Pe dreapta, jos, e blocul unde familiști. Ce se întâmplă?
Păi vă tatuați? Ați terminat cu viața și ați început cu tatuajul. Îmi sunt niște simboluri. Ce înseamnă? Nu știți, pare că își tatuau o literă chinezească. Ce înseamnă? Alifie? Ce? De unde ai luat litera? Ce înseamnă? Este simbolul că, știi, că îmi dă energie și yin-yang. Câți n-aveți cerc? Câți n-aveți pe voi cerc? Mai bine fătă de-a tale, de barbut. Două loc de aia, yin și yang. Ce înseamnă pentru voi asta yin și yang? Nimic. Nimic, spălate pe creier. Nimic. Ziceți, mă, că aveți toți brățara cu ăsta, cu aia, spini, pe biceps. Biceps și lor. Și ele și ei. Ce înseamnă? Adică în sensul că tu ți-ai încordat bicepsul și sare spinul? Sau asta în sensul? Ce înseamnă? Totul e prost. Totul e prost. Sunteți niște fătălăi. Voi, bărbați, vă tatuați după alți băieți. Vă place la băieți, că n-ai cum. N-ai cum, dacă tu te tatuezi după alt băiat, îți place de băiatul ăla. Ăștia care vă întreabă, tu unde te-ai tatuat? Vreau și eu să-mi facă la fel. Te place. El te place. E treaba ta dacă continui. Puteți, adică el, bărbații care întreabă al bărbat, foarte mișto ți-a făcut și vreau și eu să-mi fac la fel. Te superi că îmi fac la fel? Ce, mă? Te superi? Te superi? Ai un fătălău întreabă la fătălău? Te superi că îmi fac și eu foarte mișto dragonul ăsta, îmi fac și eu la fel și fratelo, frate, sunt și... Ce, mă? Nu sunteți de sânge, sunteți doar frați. Dacă e în alt sens, poate. Tot în sensul ăla în care toți nu-l acceptați că sunteți mardoi. Tatuaților. Toți ăștia tatuați o ardă mai eu. De ce? Păi de-aia te-ai tatuat? Ziceți, mă, nebunilor, că ați ne arătați tatuajele? Toți se dezbracă acum, uite acum. 3-4-5 zile începe mai eu de pe stradă. Toți sunt mai eu, toți sunt cu spatele. Cu sunt de aia care se decoltați până la buric. Păi eu și-au făcut ăsta, dragon, și aici, știi, soarele, pe spate. Dar de ce nu vă faceți, mă, toți pe spate clovnul? Care sunteți? De ce? Niște fătălăi, niște tâmpiți și voi și al. Tatuați din capul, băi, Kat Von D-elor. Păi voi ați uitat, mă, la aia, bă, tatuajele și piercing sunt un cult. Sunt o cultură a tatuajelor. Și a piercing-ului. Studiați-o. Vedeți despre ce e vorba, care, cum e, că nu e întâmplător nimic. Nici când ți-l faci, nici cum ți-l faci, nici cine ți-l faci. Știți? Nu, tatuajele, doar la pârnaie. Ți le faci singur sau fără să conteze, acolo, cu acoș cu cernelă, by the way, că nu știu dacă știți cum să faci. Frumos pe vechi. Există tehnici șmechere astăzi care fac fix calea de la pârnaie pe vechi. Tehnici șmechere, știi? Vezi cum am documentat, mai te uită. Că nici nu știi ce zic eu acum, vezi că e documentată flashcă. Vezi că mafioții care le plătește ele, tatuajele. Smarduilor! Ziceți-mă cum mergeți cu cardul de la femei să vă tatuați. De cu ce vă tatuați? Să-ți tatuați cardul femei. Dacă tot mergeți cu cardul ei, de ce nu vă tatuați cardul? Sunt pe spate. Mă întreține. Peste 30% dintre fătălăi de sex masculin din România sunt întreținuți de femei. Știți, asta e o nouă statistică. Voi n-aveți voie să faceți sex. Adică... toți bărbații întreținuți de femei sunt femei. Ei nu au voie să facă sex, nu aveți voie să cereți să vi se ofere sex. Nu aveți voie. Nu există. N-ai serviciu, faci sex. Nu există și n-ai... Nu. Deci, dacă unul care n-are serviciu cere sex, chiar miliție. Viol. Pe loc. La viol nu există. Cine e ăla? Tu faci sex pe banii ei sau cum? Pe ce bază faci sex? Și pe banii ei? Doar dacă vrea ea? Oricum, atâta treabă, ăștia care sunt întreținuți de femei, bă, sunt ocupați de viață până noaptea. Bă, știi cât aleargă, bă? Pum, în fiecare trebuie să spele mașină. Bă, să nu mai pun trafic, bă, băiatule. Acum lasă sacoșa cu roșii, acum trebuie să-l ia pe la mic. Acum fuge, acum trebuie să o ducă pe ea la birou, să o întoarcă, să o pune, știți, pe ea. V-am spus de ei. Ăia care le lasă pastele și demarează, unde ai plecat? Aiurea, tu crezi că fuge de ea? Nu fuge, știi cât are? Uite-a ta listă.
curățătorie, alea, bang, bang, în fiecare zi se duce, plătește facturile, vine, el sună oricum din oră în oră. Ai terminat, acolo ai ajuns, nu, iarna aia, trebuia să ajungi la 12. E tăcă, el aleargă, bă, ce s-ar face, mă, fără ea, mă, cine mai încarcă ei, mă, trebuie și spăștea. Eu am grijă de telefon, eu încarc telefonul în fiecare zi. Ce, mă? În ce sens? Are treabă, cauza bilunuții, și eu tot timpul am și în mașină și peste tot, sunt ăștia care ei stau numai pe net și caută chestii. Iată, până noaptea caută chestii, orice. Și găsesc tot felul de chestii și de gheași care prind și mașină când plecăm și ăla care se închide și care deschide și care taie ou. Am găsit unul care taie ou în feliuțe și el îi cere, mergem să-mi iau și o Adidas și... Ei dă doar cash. Majoritatea sora întreținut primesc doar cash, ca să fie control. Să depășești nebun, vreau să dă cardul, să depășești tu cum vrei tu. Dă cash. Cash, bă, azi. Când îți calculează la milimetru, pachet de țigări, cash. Cașcavai. El merge cu ea, o duce peste tot. Și la birou și la acolo și o așteaptă, stă în mașină. Oriunde, oriunde el e în mașină și stă și așteaptă. Unde merge? Intră să-și cumpere ceva, o clic, durează o oră jumătate, nu-i problem. Nu e problema, el nu. El stă în mașină, o duce, ea mai are și după birou, se duce la psiholog. Știi, la 2, la etajul 2 bloc, G4, el stă jos și așteaptă, vezi că e la psiholog ea. Nu e adevărat că e femeie, și te zici ție, ai fost la ușă? Se duce, mă, pentru că ce face? Ea face o terapie aici sus, la etajul 3, pe Magheru. Și acolo, știi, și el stă în față, jos, nici are un să parcheze. Nu-i nimic, du-te și parchează la Romană și vii, când te chem eu, îți dau bip când am terminat. Și vii să mă iei după ce am terminat, știi? Dar el nu, eu mă, nu se supără pentru că știi ce face. Mă, el joacă Candy Crush de ăsta, știi? Nu-i nicio problemă, când nu-ți ia nimeni acadeaua, Candy Crush-ul e singurul, știi? Și el stă în mașină și se joacă o oră, două, ce faci? E, uite, aștept pe asta mică, mă, să vină de la psiholog, s-a dus acum, e, știi? Și e, dacă stai bine, tu n-ai cum să ceri oricum. Socoteală. Păi ce să ceri socoteală pe socoteală ei? Vezi că nu-ți vede cardul. Stai cu minte. Știi că nu poți să vorbești. Știi că nu poți să... Ai luat pantalonii aia pătați de la ciclu? Ei luat de la curățână aia? Nu știi, el știe cea mai bună curățătorie. El știe cea mai bună curățătorie care este departe, a stat în trafic și pe polei și pe tot și vine de acolo de departe. El știe exact unde să curețe și cum să facă, pentru că a încercat toate curățările în oraș. Știau temurile și peste tot îl știu toți, peste tot îl știu. Și ea după aia se hotărăște, bă, câțiva ani să facă și copil. Da, ea îl face, el îl crește. El face, cel mai bine face Passat. Face toate astea mici, pentru că el, când începe diversificarea, el intervine și ea e la mol. Păi ea plătește, nebunule, cașcavalul, ce vrei. Femeia are cașcavaletele, femeia te ține pe card, deci pe cardul femei. Vezi că plătești la Mega Image și scrie Gianina pe card. N-ai card? De ce n-ai card? Noi, măi, am avut niște probleme legale, știi el, și merge cu cardul ei, a avut niște probleme cu legea. Băi, mafiotule nebun! Și de unde te mai angajezi sau ce s-a întâmplat? Mă, el nici știi ce, mă, nici nu are cum să se angajeze, pentru că a avut probleme astea cu legea și ăștia, știi, adică iau toți banii care, adică n-are sens să mai angajeze, pentru că iau ăștia toți banii care îi câștigă, știi, pentru că are setcast-ul ăsta, pentru că a fost mafiot el mai de mult, a fost mafiot din ăsta. Ce ai făcut, nebunule? Ai vândut vreo 2-3 fregate? Ce ai făcut, zebzecule? Cât, pe cât ai poprire? Pe 30-40 de milioane de euro? A, nu, de lei? A, ok. Și el știe ce s-a întâmplat? Mai el nu s-a mai angajat de atunci, că așteaptă să... Ce, să se prescrie? Ce? Să se prescrie? Vezi că mergi cu cartul. Bebei, pătălău, drag. Și ai tupeu să... Ai cum, ce ai? Ești îmbrăcat, te îmbracă femeia, ți-a luat femeia tricou, femeia ți-a tricou după tine. Știi ce ți-a mă cu Gucci fals, știi ce ți le așa? Ca să, cum ar veni, să nu se creadă că este efectiv cu fraierul fraierilor, știi? Și de-aia ți-a și ție un Gucci fals ca să ieși, când ieși cu ea, știi, când te scoate o tăpan. Deci, când mergeam cu fetele, așa, și când termini tu cu treaba, că câtă treaba ai, păi, ce stai în fiecare zi? Mai ai drum așa, cu mașina ei roșie. Păi ei, ea plătește. Ce vrei tu, ce vrei, bine? Așa, și atâta, știi, adică, atât. Așa sunt bărbații întreținuți de femei care se și tatuează. La ce te duc? Cu ce te duc? Puneți cod de bare de ăla, că mai sunt și unii care se tatuează cod de bare. Puneți codul de bare, produs. Scrie pe codul de bare. Să ți le astea. Atât. Sărăciilor. Săracilor. Noroc că vă luați nași. Nași fi niște pe aia. Mai
medicinașii noștri ne, acum o să ne ajute să ne luăm casă. În ce sens? Păi garantează ei cu credit, cum? Păi noi de plăti și pun ei, știi că ne ajută ei cum să... Nu te știu mică, casa lor. Nu te știu mică. Nu există ce. Nu, e casa lui nașitul, care o să-ți ia și pe nevastă, că ți-a mai stă acum câteva verdicte, știi, în timp, da? Pentru că știi ceva, tu nu mai ești atent cu ea. După ce ai făcut tu și ai alergat ca așa, că n-ai job și ai alergat și ai făcut tu, de fapt, și ce s-a întâmplat? M-ai uitat de ea, mă, fizic. Știi? Și nașul care plătește și casa în care stai și tot, preia e. Ăștia sunteți. Da? Marș.